De-a lungul vieții sale, Adolf Hitler a strâns o avere imensă. Redevențele sale de carte, donațiile de la oameni de afaceri, proprietățile de lux și colecțiile de artă l-au făcut unul dintre cei mai bogați bărbați din Europa. Puterea sa politică a transformat fiecare venit în privilegii personale, dar când al treilea Reich s-a prăbușit în 1945, totul s-a schimbat. Banii, aurul și operele de artă jefuite au dispărut în haos. Unele au fost confiscate, altele au fost pierdute pentru totdeauna, iar altele par să fi dispărut fără urmă. Unde s-a dus averea personală a lui Hitler? Cine și-a controlat bunurile după căderea Reichului? Cât din averea lui rămâne ascunsă până astăzi? Primii ani, drumul lui Hitler către bogăție. În 1977, Adolf Hitler a ajuns la Viena cu un portofoliu de desene sub braț și cu speranța de a intra la Academia de Arte Frumoase. Instituția l-a respins de 2 ori consecutiv, în 197 și 198, deoarece aptitudinea sa tehnică pentru desenul academic era considerată insuficientă. Fără studii superioare, fără un loc de muncă stabil și cu un capital minim din moștenirea tatălui său, a intrat într-o perioadă de greutăți economice extreme. Între 1999 și 1913 a trăit în adăposturi municipale și în reședințe colective, cum ar fi Mannerheim, de pe Meldemannstraße, unde a împărțit spațiu cu șomeri, alcoolici și proscriși din societate. Și-a câștigat existența vânzând mici acoarele și cărți poștale, mai ales reproduceri ale peisajelor urbane vieneze sau ale monumentelor pe care le-a oferit trecătorilor și micilor negustori de pe străzile capitalei austriece. Veniturile lui erau neregulate și slabe, rareori depășind câteva coroane pe zi, abia suficiente pentru hrană și cazare. A lucrat ocazional în locuri de muncă temporare, cum ar fi cu lopatul zăpezii, transportând valize în gări sau pictând semne. Evidențele de reședință arată că venitul său săptămânal depășea rareori 25 de coroane, plasându-l la capătul scării sociale a Vienei. În 1913, după ce a primit o mică moștenire de aproximativ 820 de coroane, s-a mutat la München. Acolo a continuat să vândă desene și cărți poștale până la izbucnirea primului război mondial. S-a înrolat ca voluntar în 1914, servind ca mesager pe frontul de vest. A primit Crucea de Fier, clasa 1 și a 2. Salariul său militar era modest, dar uniforma și cheltuielile de trai i-au permis să scape temporar de mizeria urbană. La sfârșitul războiului, în 1918, s-a întors la München fără profesie și fără economii. S-a implicat în cercurile politice ultranaționaliste și în 1919 s-a alăturat Partidului Muncitorilor Germani, care avea să devină în curând Partidul Național Socialist. A început să țină discursuri și să-și consolideze poziția de agitator politic, bazându-se în continuare pe micile donații ale susținătorilor și pe sprijinul de bază oferit de organizația de partid. Tentativa de lovitură de stat din 1923, cunoscută sub numele de Puciul de la München, a culminat cu închisoarea sa în cetatea Landsberg. În timpul detenției, i-a dictat lui Rudolf Hess ceea ce avea să devină opera sa fundamentală. Lupta mea, cartea, a fost publicată în 2 volume, în 1925 și 1926, de Franz Eher Verlag, în regia lui Max Amann. Rezultatele comerciale inițiale au fost limitate. În 1925 s-au vândut 9473 de exemplare. Între 1926 și 1927, vânzările anuale s-au situat în jurul a 6.000 de exemplare. Până în 1930, vânzările cumulate abia ajungeau la 20.000 de exemplare, ceea ce a dus la o reducere a veniturilor lui Hitler, care a primit aproximativ 10% din redevențe. Situația s-a schimbat odată cu criza economică globală și ascensiunea politică a partidului nazist. În 1930 s-au vândut 50 și 4.000 de exemplare. În 1932, vânzările au ajuns la 230.000. Creșterea partidului a stimulat în mod direct cererea pentru carte,
creând un ciclu în care succesul politic a alimentat câștigurile economice personale. Punctul final de cotitură a venit când Hitler a fost numit cancelar în ianuarie 1933. Lupta mea a trecut de la a fi o carte moderat populară la a deveni practic o lectură obligatorie. Statul german a implementat o politică de distribuție sistematică. Fiecare cuplu civil căsătorit a primit o copie ca cadou oficial. Funcționarii publici și soldații au fost încurajați să o posede, iar bibliotecile și școlile l-au achiziționat ca material de referință. Instituțiile publice trebuiau să plătească editurii pentru aceste exemplare, iar o parte a mers direct către Hitler în drepturi de autor. În 1933 s-au vândut aproape 1 milion de exemplare. Între 1934 și 1935, în jur de 1,5 milion de exemplare au fost distribuite anual. Redevențele au variat între 15 și 18% din prețul de vânzare cu amănuntul. Prețul standard al unui exemplar era de 12 mărci germane, ceea ce însemna că Hitler a primit între 1,80 și 22,6 mărci germane pentru fiecare carte. Cu vânzări anuale de peste 1 milion de exemplare, veniturile sale din Lupta mea era doar între 1 și 2 milioane de mărci imperiale. La aceste venituri naționale s-au adăugat edițiile internaționale. Lupta mea a fost tradus în engleză, franceză, italiană, maghiară, spaniolă și alte limbi. Editorii străini plăteau redevențe și avansuri, deși în mai multe țări lucrarea a fost supusă cenzurii sau criticilor. În Statele Unite, Houghton Mifflin a publicat lucrarea, generând venituri estimate de peste $250.000 înainte ca Statele Unite să intre în război. Pe lângă veniturile sale literare, Hitler a început să primească donații directe de la industriașii germani. Din anii 1920, el a primit contribuții de la figuri precum magnatul oțelului Fritz Thyssen, care a contribuit cu sume semnificative la mișcarea nazistă. Începând cu 1932, aceste legături au fost oficializate prin Adolf Hitler Spende, organizat de Gustav Krupp von Bohlen und Halbach, liderul grupului industrial Krupp. Acest fond a colectat contribuții de la marile companii germane, IG Farben în industria chimică, Siemens în tehnologie și infrastructură, Daimler-Benz în transporturi și Vereinigte Stahlwerke în oțel și arme. Formal, aceste contribuții erau voluntare, dar în practică ele reprezentau o obligație tacită, refuzul putând fi interpretat ca neloialitate față de regim. În fiecare an, milioane de Reichsmarks au trecut direct în fonduri administrate de Hitler. Aceste venituri erau lipsite de control fiscal și de audit, funcționând ca un sistem financiar paralel, care alimenta atât activitățile partidului cât și cheltuielile personale ale liderului. În schimb, oamenii de afaceri au primit contracte de stat, reduceri fiscale, protecție față de sindicate și participare privilegiată la reînarmarea militară. Un factor crucial în acumularea de avere a lui Hitler a fost relația sa cu autoritățile fiscale germane. În 1932, înainte de venirea lui la putere, biroul fiscal din München pretindea peste 405.000 de mărci germane în datorii acumulate care decurg din ani de evaziune sistematică. După ce a preluat cancelaria în ianuarie 1933, Hitler a profitat de noua sa funcție pentru a rezolva această problemă odată pentru totdeauna. Ministerul de Finanțe a fost instruit să anuleze orice obligații fiscale pe care le avea Führerul. Un ordin oficial a stabilit că Hitler era scutit de taxe, iar toate procedurile fiscale anterioare au fost anulate. Aceasta însemna că toate veniturile ulterioare, fie că sunt redevențe literare, donații corporative sau salarii de stat, au rămas în întregime în mâinile lor. Într-o Germania în care cota de impozitare pentru cei cu venituri mari era de aproximativ 40%, scutirea a însemnat o creștere automată a aproape jumătate a venitului lor disponibil. Pe lângă scutirea de taxe, lui Hitler i s-au acordat și privilegii suplimentare care i-au extins accesul la resurse.
Ca cancelar și președinte, Hitler a primit în mod oficial un salariu pentru îndatoririle sale, dar a considerat că acesta este doar un alt fond pe care l-a folosit pentru conturile personale. Statul i-a finanțat și nevoile operaționale, reședințe oficiale, tren blindat, avioane, automobile și personal de serviciu. Sistemul a funcționat în așa fel încât Hitler nu a făcut nicio distincție între fondurile private și cele publice. Orice proiect personal, de la extinderi rezidențiale până la achiziții de artă, ar putea fi finanțat prin trezoreria Reichului sau prin donații corporative centralizate în mediul său administrativ. Până în 1933, Hitler a finalizat o transformare financiară extraordinară. Sursele sale de avere s-au diversificat în 4 canale principale, redevențe masive de la Lupta mea, care a generat milioane anual, donații corporative canalizate prin schema Adolf Hitler Spende, scutire totală de impozite care i-a maximizat venitul și utilizarea discreționară a resurselor statului pentru cheltuieli personale. Contrastul cu tinerețea lui a fost puternic. Omul sărac care vindea cărți poștale pe străzile Vienei pentru a câștiga câteva coroane pe zi devenise unul dintre cei mai bogați bărbați din Germania. Această tranziție nu s-a bazat pe acumularea tradițională de capital productiv, ci pe o combinație de propagandă politică, alianțe strategice cu capitalul industrial, manipularea sistemului fiscal și control treptat al aparatului de stat. Ascensiunea la putere, averea personală a lui Hitler. Anul 1933 a marcat începutul celei mai profitabile perioade din viața financiară a lui Adolf Hitler. Numirea sa în funcția de cancelar nu numai că i-a oferit putere politică, dar i-a transformat radical și mărimea venitului personal. Lupta mea, care până atunci generase profituri limitate, a devenit o sursă de bogăție fără precedent în istoria editurii germane. Transformarea cărții într-un simbol al noului regim a fost imediată. Guvernul a implementat politici care garantau vânzări masive prin canale instituționale. Fiecare căsătorie civilă din Germania a primit automat o copie ca dar de stat. Oficialii, bibliotecile și școlile erau obligate să posede lucrarea. Distribuția sistematică a generat un flux constant de venituri din publicații, toate acestea fiind în conturile personale ale cancelarului. În 1933, vânzările au ajuns la aproape 1 milion de exemplare, o creștere de peste 400% față de anul precedent. Între 1934 și 1935, vânzările anuale au fost în jur de 1,5 milion de exemplare. Până în 1939, vânzările cumulate au depășit 5 milioane, cimentând poziția lui Hitler ca unul dintre cei mai profitabili autori ai Europei. Sistemul de redevențe era extraordinar de favorabil, între 15 și 18% din prețul de vânzare cu amănuntul. Cu un preț standard de 12 Reichsmarks, Hitler a primit între 1,80 și 2 și 2,6 Reichsmarks per exemplar, generând un venit anual de peste 1,5 milion de Reichsmarks numai în drepturi de autor. Expansiunea internațională a amplificat aceste câștiguri. Lupta mea a fost tradus în 16 limbi, inclusiv engleză, franceză, italiană, maghiară, spaniolă, suedeză și olandeză. În Statele Unite, Houghton Mifflin a distribuit mii de exemplare sub titlu Bătălia mea, cu venituri de peste $250.000 înainte ca țara să intre în război. În Regatul Unit, Franța și Italia, vânzările au contribuit la un flux constant de valută străină. Până în 1939, venitul acumulat al lui Hitler de lupta mea averea sa a fost estimată la peste 7 milioane de mărci imperiale, cifră care l-a plasat în fruntea bogăției editoriale europene. Consolidarea acestei averi a coincis cu dobândirea unor privilegii fiscale fără precedent. În 1934, Ministerul de Finanțe a emis o rezoluție prin care îl declara scutit de obligații fiscale. Ordinul i-a anulat datoriile anterioare și a stabilit că niciun venit viitor nu va fi supus impozitului.
Într-o Germania în care cota de impozitare pentru veniturile mari era de aproximativ 40%, măsura însemna că Hitler și-a păstrat toate câștigurile. Această prevedere a rămas neschimbată până la moartea sa în 1945. Pe lângă redevențe și scutiri de taxe, Hitler a avut acces nelimitat la resursele statului pentru a-și finanța stilul de viață. Reședința, servitorii, transportul, securitatea și mâncarea lui erau toate acoperite de banii publici. Apartamentul de pe Prinzregentenplatz din München a fost cumpărat în 1938 pentru 75.000 de mărci Reich și decorat cu mobilier clasic, covoare orientale și porțelan de la producători prestigioși. În Obersalzberg, Bavaria, modesta Haus Wachenfeld, închiriată din 1928, a fost transformată în Berghof între 1935 și 1936. Renovarea a costat peste 30 de milioane de mărci germane. Reședința includea terase panoramice cu ferestre înalte de 8 metri, o bibliotecă privată, un cinematograf, bucătării industriale și grădini întinse. Berghof a devenit un centru de întâlnire semi-oficial și un loc obișnuit pentru recepții diplomatice. La Berlin, Cancelaria Reich a fost extinsă în 1938 sub conducerea lui Albert Speer. Noua cancelarie prezenta coridoare de marmură lungi de peste 140 de metri, săli monumentale și ornamente inspirate de Roma imperială. Deși formal o clădire de stat, Hitler a folosit-o și ca reședință privată. Ca un cadou pentru cea de-a 50-a aniversare, în 1939 a primit Kehlsteinhaus, cunoscut sub numele de Cuibul Vulturului. Construit la o altitudine de peste 1800 de metri, complexul a costat peste 30 de milioane de mărci germane și a fost accesat cu un lift sculptat în stâncă. Deși prezentat ca o facilitate de stat, a funcționat ca o extindere a proprietății sale personale. Transportul personal al lui Hitler reflecta aceeași opulență. Avea o flotă de automobile de lux care includea limuzine blindate Mercedes-Benz Seven Season K Grosser, adaptate pentru o mai mare securitate. Fiecare unitate a costat peste 40.000 de mărci germane. Acestea au inclus vehicule tot-terenul Mercedes-Benz G4 și un Maybach Zeppelin D8. Pentru călătorii pe distanțe lungi a folosit un tren blindat echipat cu dormitoare, săli de conferințe, o sală de mese formală și sisteme de comunicații. Pentru călătoriile cu avionul avea Führermaschine, un Focke-Wulf Condor cu interioare adaptate pentru confort și lucru pe drum. În același timp a început să consolideze o colecție privată de artă și obiecte de valoare. De la mijlocul anilor 1930, agenții de partid au achiziționat picturi, sculpturi și antichități din galerii germane și străine. Interesul său s-a concentrat pe arta clasică europeană, cu lucrări din perioada Renașterii, barocului și romanticului german. Între 1936 și 1939 a adunat sute de piese, multe obținute prin presiunea economică asupra colecționarilor evrei, care au fost nevoiți să le vândă sub valoarea lor reală. Aceste achiziții au dat impuls pentru Führermuseum din Linz, conceput ca cel mai mare muzeu de artă europeană. Sistemul Adolf Hitler Spende și-a consolidat poziția ca o sursă suplimentară de bogăție. Coordonat de Gustav Krupp von Bohlen und Halbach, acesta a canalizat milioane de mărci germane de la companii precum IG Farben, Siemens, Daimler-Benz și Vereinigte Stahlwerke, în fonduri administrate direct de Hitler. În schimb, oamenii de afaceri au primit contracte de stat, beneficii fiscale, protecție față de sindicate și participare la programe de rearmare. Sistemul a funcționat ca un cerc reciproc avantajos între capitalul privat și puterea politică. Până în 1939, structura financiară personală a lui Hitler atinsese o scară extraordinară. Sursele sale de venit au combinat milioane de redevențe de la
Lupta mea la nivel național și internațional, donații corporative centralizate, scutire completă de taxe și acces nelimitat la resursele statului. Această combinație îl făcuse unul dintre cei mai bogați bărbați din Europa, cu o avere compusă din proprietăți de lux, colecții de artă, vehicule exclusive și active financiare. Acesta nu a fost capital productiv în sensul convențional, ci bogăție acumulată prin controlul politic al statului și manipularea structurilor fiscale și corporative germane. Războiul mondial, afacerile private ale lui Hitler. Odată cu izbucnirea celui de-al doilea război mondial, în septembrie 1939, extinderea teritorială a celui de-al treilea Reich a deschis noi oportunități financiare pentru Adolf Hitler. Ceea ce până atunci fusese un flux de redevențe de publicare, donații industriale și privilegii fiscale s-a transformat în acces direct la resursele economice și culturale ale unui întreg continent. Mecanismul a fost pus în mișcare imediat după invadarea Poloniei. Unitățile specializate ale armatei germane și ale SSS au fost instruite pentru a localiza și confisca bunuri valoroase în teritoriile ocupate. Banca Națională a Poloniei a fost golită de rezervele sale de aur și valută. Colecțiile private ale familiilor aristocratice și ale comercianților au fost inventariate și confiscate. Muzeele naționale au pierdut picturi, sculpturi, manuscrise antice și obiecte de artă decorativă. Această metodologie a fost replicată în fiecare țară aflată sub control german. În Franța, Einsatzstab Reichsleiter Rosenberg a coordonat confiscări care vizează colecțiile evreiești și golirea muzeelor precum Jeu de Paume din Paris. În Belgia și țările de jos, agenții Reichului au confiscat colecții private întregi, inclusiv pe cea a lui Jacques Gudsticker, care conținea sute de picturi ale maestrilor flamanzi și olandezi. În Grecia, Iugoslavia și Cehoslovacia, operațiunile au cuprins valută străină de la bănci private, rezerve de aur ale băncilor centrale, bijuterii de familie, biblioteci private și arhive documentare. Unele dintre aceste bunuri au mers către Reich, dar o parte semnificativă a rămas rezervată special pentru Hitler și cercul său. Valoarea pradei culturale a fost extraordinară. Numai în Franța se estimează că peste 100.000 de opere de artă au fost confiscate între 1940 și 1944. Printre acestea s-au numărat lucrări de Rembrandt, Vermeer, Rubens, Renoir și Cézanne. Piesele au fost transportate la depozite din Germania și Austria, cu o concentrație deosebită în saline, precum Altaussee, unde temperatura și umiditatea constantă garantau o conservare optimă. Hitler a supravegheat o parte a procesului de selecție. El a revizuit catalogele fotografice ale lucrărilor confiscate și le-a desemnat pentru colecția personală. Cele pe care le-a respins erau distribuite altor lideri, vândute pe piețele internaționale sau folosite ca instrumente de schimb diplomatic. Proiectul Führermuseum din Linz a reprezentat ambiția supremă a acestei acumulări culturale. De la mijlocul anilor 1930, Hitler și-a imaginat un muzeu care să depășească Louvre, Prado și Ermitage la scară. Planurile, supravegheate de Albert Speer, prevedeau galerii monumentale, săli de marmură și sisteme avansate de iluminat. Războiul a asigurat volumul necesar de lucrări pentru umplerea acestuia. Printre piesele rezervate pentru Linz s-au numărat picturi atribuite lui Rafael, Caravaggio, Tizian, Albrecht Dürer și Rubens. În contrast, el a respins sistematic arta modernă, pe care a caracterizat-o ca fiind degenerată. Multe lucrări au fost distruse în expoziții publice sau vândute pentru a câștiga valută. Deși muzeul nu a fost niciodată construit, descoperirea a peste 6500 de lucrări în mina Altaussee în 1945 demonstrează amploarea proiectului. Führermuseum a simbolizat apropierea culturală ca o extensie a puterii personale, o moștenire monumentală bazată pe jefuirea sistematică a Europei. În același timp, războiul a intensificat transferurile de capital către țări neutre. Hitler și cercul său știau că puterea politică poate fi temporară și că era necesar să se salveze o parte din averea lor în afara Germaniei. Elveția a devenit principala destinație.
Neutralitatea țării și confidențialitatea sistemului bancar au făcut din aceasta o destinație ideală pentru capitalul ilicit. Au fost transferate sume considerabile de valută străină și aur prin intermediul companiilor fictive și al băncilor elvețiene colaboratoare. Documentele recuperate după război arată că instituții precum Swiss Union Bank și Credit Suisse gestionau depozite legate de Reich și, în unele cazuri, de conturi aparținând cercului personal al lui Hitler. Aurul jefuit în teritoriile ocupate a fost topit în Elveția, reevaluat și reintrodus pe piețele internaționale. Unele au fost folosite pentru achiziționarea de materii prime strategice, în timp ce restul au rămas în conturi menite să rămână inaccesibile autorităților aliate. Principalul administrator al acestor operațiuni a fost Max Amann, director al editurii Franz Eyre și administrator financiar al lui Hitler din anii 1920. Amann a canalizat nu numai drepturi de autor și donații, ci a jefuit și bunuri convertite în valută pe care le-a transferat apoi în Elveția sau Liechtenstein. De asemenea, a organizat depozite fizice în Austria și Bavaria, unde minele și peșterile serveau pentru depozitarea aurului, bijuterii, valută străină și opere de artă. Suma totală a acestor transferuri rămâne subiect de dezbatere. Comisiile ulterioare, cum ar fi Comisia Berger din Elveția, au documentat că 10 de tone de aur nazist au circulat prin băncile elvețiene în timpul conflictului. Unele au venit din statul german, dar există indicii că au existat și conturi private legate direct de Hitler. Unele zăcăminte au fost descoperite de aliați, altele au dispărut în ultimele luni ale Reichului, alimentând teorii despre comorile ascunse în Alpii austrieci și bavarezi. Pe lângă aceste operațiuni financiare, Hitler a continuat să-și extindă proprietățile și colecțiile în timpul războiului. Berghof a fost consolidat cu buncăre, sisteme de comunicații militare și spații de depozitare pentru artă și documente. În 1943 a dispus construirea unor adăposturi suplimentare în Bavaria și Austria, finanțate prin donații corporative și fonduri deturnate de la bugetul militar, destinate atât apărării cât și depozitării bunurilor personale. Colecțiile private au continuat să se extindă. Agenții din Paris, Amsterdam și Bruxelles au achiziționat lucrări selectate pe baza unor liste specifice întocmite de Hitler. Multe piese au fost obținute prin presiunea economică asupra proprietarilor evrei sau confiscate fără despăgubiri. Rezultatul a fost o colecție de mii de picturi, sculpturi, mobilier antic, biblioteci întregi, instrumente muzicale și documente istorice. Până la sfârșitul conflictului din 1945, Hitler a adunat o avere combinând redevențe anterioare, donații industriale, transferuri financiare internaționale și jefuirea directă a bunurilor culturale și materiale ale Europei. Aceste resurse au inclus peste 100.000 de opere de artă confiscate, rezerve de aur și valută străină, bijuterii și mobilier istoric, toate depozitate în depozite secrete din Austria, Bavaria și alte teritorii. În timp ce populația germană se confrunta cu raționalizări, bombardamente și pierderi umane masive, Hitler a menținut un stil de viață luxos. Reședințele sale serveau banchete cu produse importate, asigurau încălzire constantă și aveau un personal din belșug. Războiul făcuse din Hitler depozitul bogățiilor personale care rivalizau cu comorile naționale. Produsul nu al activității productive, ci al jefuirii organizate a unui continent. Prăbușirea Reichului, testamentul lui Hitler. În primele luni ale anului 1945, pe măsură ce Armata Roșie a avansat dinspre est și forțele anglo-americane au apăsat dinspre vest, preocupările cercului interior al lui Adolf Hitler au încetat să fie exclusiv militare. Vasta rețea de resurse financiare, rezerve de aur și colecții de artă acumulate de-a lungul a 6 ani de război erau în pericol iminent de a cădea în mâinile inamicului. De la sfârșitul anului 1944 s-au înmulțit încercările de a transfera depozite în locații considerate mai sigure. Reichsbank, sub conducerea lui Walter Funk și Emil Pohl,
A ordonat evacuarea lingourilor de aur și a valutei străine în depozitele din sudul Germaniei și din Austria. Minele de sare Merkers din Turingia și Altaussee din Austria au devenit principalele centre de depozitare. Descoperirile ulterioare ale forțelor americane au confirmat amploarea acestor operațiuni. La Merkers au fost găsite peste 8.000 de lingouri de aur, câteva miliarde de mărci germane în valută străină, tone de argint, bijuterii și opere de artă confiscate. Peste 6.500 de piese au fost găsite la Altaussee, destinate muzeului Führer din Linz, inclusiv picturi atribuite lui Leonardo da Vinci, Rembrandt, Vermeer și Rubens. În același timp, agenții apropiați lui Hitler au încercat să organizeze transferuri suplimentare în Elveția și Liechtenstein. Sistemul bancar elvețian, care primise deja aur de la Reich în anii precedenți, a fost destinația prioritară. Cu toate acestea, documentația este puțină, deoarece multe înregistrări au fost distruse în mod deliberat în ultimele săptămâni ale conflictului. În Alpii bavarezi, Martin Bormann, secretarul personal al lui Hitler și administratorul averii sale, a coordonat crearea de noi caciuri. Relatările postbelice indică faptul că convoaiele de camioane militare transportau cufere metalice și saci de piele la adăposturile din jurul Berchtesgaden. O parte din acest material a dispărut în zilele haotice ale capitulării, alimentând speculații persistente despre comorile ascunse în regiune. În noaptea de 20 și 9-30 aprilie 1945, când trupele sovietice finalizau asediul centrului Berlinului, Hitler a dictat 2 documente finale în buncărul cancelariei, testamentul politic și testamentul privat și financiar. Testamentul politic a numit succesori pentru continuarea formală a statului național-socialist. Karl Dönitz a fost numit președinte Reich, iar Joseph Goebbels cancelar. Acesta a inclus justificări ideologice și linii directoare pentru continuitate, dar nu a abordat problemele financiare. Testamentul privat conținea prevederi referitoare la bunurile sale personale. Acesta prevedea că proprietatea lui urma să fie transferată statului german, atâta timp cât statul național-socialist va continua să existe. În rest, bunurile erau în general destinate poporului german. Documentul prevedea că averea nu ar trebui să beneficieze familia lui sau cei apropiați, reflectând o fuziune conceptuală între persoana sa și stat. Testamentul a fost semnat în prezența lui Martin Bormann, Joseph Goebbels și Wilhelm Burgdorf. Cu toate acestea, înfrângerea iminentă a făcut din aceste prevederi instrumente de valoare juridică incertă, întrucât nici partidul, nici Reichul nu ar exista ca entități recunoscute câteva ore mai târziu. Distribuirea de copii a devenit o operațiune periculoasă. 3 curieri au fost însărcinați să le transporte în teritoriile încă controlate de sovietici. Wilhelm Zander trebuia să-i livreze la Dönitz, Heinz Lorenz, lui Ferdinand Schörner și Willy Johann Mayer în zonele de vest. Toți 3 au trecut granițele sovietice în condiții extrem de dificile. După predare, Zander a îngropat documentele într-un portbagaj lângă lacul Tegernsee înainte de a-și asuma o identitate falsă. Johann Mayer și-a ascuns exemplarul într-o sticlă de sticlă în grădina lui din Iserlohn, iar Lorenz a fost arestat după ce a dispărut temporar. Între timp a fost efectuată distrugerea sistematică a înregistrărilor financiare. În buncărele din Berlin au fost arse dosare de cont bancar, inventare de artă și corespondență financiară. În München, unde se aflau editura Franz Eyer și trezoreria partidului condus de Franz Xaver Schwarz, au fost eliminate și evidențele contabile care ar fi făcut posibilă urmărirea fluxului de fonduri către Hitler. Martin Bormann a încercat să organizeze evacuarea colaboratorilor cu informații despre conturi secrete și depozite. Unii au evadat în Bavaria și Austria, alții au fost capturați. Max Amann, manager al Lupta mea trupele americane, au arestat un regalist. El a declarat că multe dintre înregistrări au fost distruse, împiedicând reconstrucția financiară. Walter Funk, președintele Reichsbank, a fost capturat și judecat la Nürnberg. El a confirmat transferul masiv de aur și valută străină, deși a remarcat că o parte considerabilă a dispărut în timpul evacuărilor finale. Alți oficiali de nivel mediu au dispărut în mijlocul haosului.
Unii poate să fi fugit în America de Sud. Alții au murit în luptă sau s-au integrat în populația civilă sub identități false. Distrugerea arhivelor nu a fost completă. Aliații au recuperat solduri parțiale de la Reichsbank, documente fragmentare de la editura Franz Eher și corespondență legată de Adolf Hitler Spende, ceea ce le-a permis reconstrucția parțială a sistemului financiar al regimului. Chiar și așa, confuzia deliberată între stat, partid și bunurile personale a făcut dificilă distincția clară între categorii. Wilhelm Mohnke, comandantul bunkerului în ultimele sale zile, a păzit un al 4-lea exemplar al testamentelor, împreună cu un depozit de bijuterii și diamante. Pachetul a dispărut în timpul unui zbor peste liniile sovietice, lăsând documente și obiecte de valoare râvnite fără urmă. Încercările lui Hitler de a-și păstra moștenirea financiară s-au ciocnit cu prăbușirea completă a statului. În ultimele săptămâni ale lui aprilie 1945, averea sa a trecut de la un capital consolidat la o bogăție dispersată, fragmentată între zăcăminte descoperite de aliați, bunuri pierdute în evacuări haotice, arhive distruse și rețele administrative dezintegrate. Testamentul care i-a lăsat moștenire averea statului german și-a pierdut actualitatea odată cu prăbușirea Reichului. Ce a mai rămas din imperiul său financiar a devenit un premiu disputat între armatele de ocupație, administrațiile regionale care pretindeau jurisdicție și colaboratorii care puteau accesa conturi ascunse sau depozite secrete. Învingătorii, căutarea averii lui Hitler. După capitularea Germaniei, în mai 1945, localizarea și gestionarea averii personale a lui Adolf Hitler a devenit o prioritate imediată pentru puterile învingătoare. Statele Unite, Marea Britanie și Uniunea Sovietică au lansat investigații paralele cu metodologii și obiective divergente, rezultând un sistem de căutare fragmentat care ar determina soarta finală a activelor dispersate. Statele Unite au dezvoltat cea mai sistematică abordare prin unități specializate. Secțiunea cunoscută ca Monumente, Arte Plastice și Arhive, compus din istorici de artă, arheologi și specialiști în patrimoniul cultural, concentrat pe catalogarea și recuperarea operelor jefuite. Concomitent, Departamentul de Trezorerie și Departamentul de Justiție au deschis anchete, în acest sens lupta mea redevențe internaționale, și depozite bancare legate atât de partidul nazist, cât și de Hitler personal. Scopul a fost reconstrucția cadrului financiar cu documentație verificabilă, lucru care a fost îngreunat de distrugerea deliberată a arhivelor în ultimele luni ale războiului. Regatul Unit și-a concentrat eforturile în primul rând pe investigarea proprietăților imobiliare ale lui Hitler în Bavaria și München, precum și pe participarea la administrarea comună a redevențelor de publicare pe teritoriul ocupat german. Serviciile britanice de informații au examinat fluxurile de bani către băncile elvețiene și britanice, deși rezultatele au fost limitate din cauza restricțiilor impuse de secretul bancar internațional. Uniunea Sovietică a adoptat o abordare diferită. După ce a ocupat Berlinul și a preluat controlul bunkerului Cancelariei, NKVD a confiscat documente, bunuri personale și opere de artă. Multe dintre aceste articole au fost trimise direct la Moscova. Unele au devenit parte a colecțiilor de stat sovietice, în timp ce altele au rămas depozitate în depozite secrete inaccesibile timp de decenii, creând un vid de informații despre destinația lor finală. Cooperarea dintre puterile aliate a fost minimă. Tensiunile politice tot mai mari, care aveau să escaladeze în curând în războiul rece, au limitat orice eforturi comune. Rezultatul a fost o fragmentare a activelor în diferite jurisdicții și imposibilitatea întocmirii unui inventar complet. Porțiuni semnificative de active au dispărut din cauza acestei lipse de coordonare, fie prin disimulare deliberată, alocații individuale sau transferuri fără documentație oficială. Unul dintre cele mai documentate aspecte a fost managementul lupta mea redevențele internaționale ale numele autorului. De la mijlocul anilor 1930, traducerile au circulat în Statele Unite, Regatul Unit, Franța și Italia.
Editorul american Houghton Mifflin dobândise drepturile în limba engleză și distribuise 10.000 de exemplare sub titlul Bătălia mea odată cu intrarea Statelor Unite în război în decembrie 1941. Aceste drepturi de autor au fost supuse revizuirii imediate. În 1942, guvernul SUA a aplicat comerțul cu inamicul acțiar, veniturile din vânzarea cărților au fost confiscate. Suma confiscată s-a ridicat la aproximativ $255.000, echivalentul la câteva milioane de dolari în dolari de astăzi. Aceste fonduri au fost transferate Oficiului pentru Custodia Activelor Străine și, după război, nu au fost restituite moștenitorilor săi sau statului german. În schimb, acestea au fost donate organizațiilor europene care asistă refugiații și victimele conflictului, devenind unul dintre puținele bunuri aparținând lui Hitler, a cărui destinație finală a fost documentată public și transparent. Regatul Unit a implementat o măsură similară, deși la o scară mai mică. Redevențele câștigate de editurile britanice au fost de asemenea confiscate și ulterior canalizate în programe de reconstrucție europene. Transparența britanică a fost mai limitată decât cea a Statelor Unite, dar mecanismul a fost în esență comparabil. Veniturile literare ale lui Hitler nu s-au întors niciodată în Germania sau în mâinile private. Pe teritoriul german ocupat, administrarea redevențelor naționale s-a dovedit mai complexă. Testamentul lui Hitler a desemnat partidul nazist drept moștenitor, dar a fost dizolvat oficial de Consiliul Aliat de Control la 4 iunie 1945. Documentul prevedea că, în absența partidului, bunurile vor trece statului german, dar într-o țară împărțită în zone de ocupație nu exista o autoritate unificată capabilă să pretindă acest drept. În cele din urmă s-a stabilit că, întrucât Hitler avea reședința oficială în Bavaria, statul liber Bavaria va moșteni. Lupta mea, managementul drepturilor. În 1948, această decizie a fost oficializată legal, acordând Bavariei controlul absolut asupra lucrării. Poziția bavareză a fost fără echivoc: interzicerea retipăririi și comercializarea cărților. Copiile existente nu puteau fi consultate decât în biblioteci specializate, accesul fiind limitat la cercetătorii acreditați. Redevențele reziduale provenite din tipăririle dinainte de 1945 au fost absorbite de statul bavarez și alocate programelor de asistență socială. Acest control a fost menținut până în 2015, când drepturile de autor au expirat la 70 de ani de la moartea lui Hitler. În această perioadă prelungită, Bavaria a blocat toate publicările comerciale, exercitând control efectiv asupra celui mai profitabil activ literar al nazismului. Soarta proprietăților a variat în funcție de locație. Berghof, o reședință alpină din Obersalzberg, a fost bombardată în aprilie 1945 și ulterior jefuită de civili și trupele de ocupație. În 1952, guvernul bavarez a demolat ruinele pentru a le împiedica să devină loc de pelerinaj. Kelsteinhaus, cunoscut sub numele de Cuibul Vulturului, a supraviețuit intact. A fost folosit pentru prima dată de trupele americane ca loc de agrement și, începând cu anii 1950, a fost transformat într-o atracție turistică. Cu toate acestea, toate simbolurile naziste au fost eliminate pentru a preveni utilizarea lor în scopuri propagandistice. Un apartament de pe Prinzregentenplatz din München a fost confiscat în 1945 și transformat în birouri administrative pentru guvernul bavarez. Nu a mai devenit niciodată o reședință privată. Cancelaria Reichului din Berlin a fost demolată de autoritățile sovietice în anii 1950, ca parte a reconstrucției urbane. Alte proprietăți mai mici, inclusiv cele asociate cu Eva Braun, au fost confiscate și convertite în uz public sau vândute după ce au fost îndepărtate orice urme istorice identificabile. Această politică de neutralizare avea un principiu clar: să împiedice transformarea bunurilor materiale ale lui Hitler în relicve sau simboluri de cult.
Prin urmare, activele au fost sistematic dizolvate, demolate sau reutilizate în scopuri de stat. Simultan, investigațiile aliate au localizat părți semnificative din colecția personală de artă. Depourile de la Altaussee și alte mine au fost golite, iar piesele au fost catalogate pentru retrocedare sau reatribuire. Cu toate acestea, procesul a fost enorm de complex. Proveniența multor lucrări a fost ștearsă în mod deliberat, iar documentația a fost distrusă. Unele piese au fost returnate familiilor sau instituțiilor, altele au fost încorporate în muzee reconstruite americane, britanice și germane, în timp ce un număr considerabil au rămas în custodie nedeterminată din cauza imposibilității de a-și stabili dreptul de proprietate. Aurul și valuta găsite în depozite precum Merkers erau gestionate de puterile ocupante. Unii au mers să finanțeze administrația militară germană, alții la reparații de război. Restul a fost transferat treptat autorităților vest-germane în timpul procesului de reconstrucție. Totuși, în același timp, mărturiile oficialilor capturați menționau dispariția convoaielor în martie și aprilie 1945, indicând faptul că o parte semnificativă nu a fost niciodată localizată. Conturile din Elveția și din alte țări neutre au rămas inaccesibile din cauza legilor privind secretul bancar. La mijlocul anilor 1950, bilanțul general era ambigu. Aliații obținuseră redevențe străine, controlaseră redevențe interne sub regimul bavarez, confiscaseră și demolaseră proprietăți și redistribuiseră o parte substanțială a colecției de artă. Dar au persistat și lacune uriașe, aur lipsă, conturi inaccesibile, depozite niciodată găsite și lucrări a căror proveniență a rămas nerezolvată. Căutarea aliaților a recuperat o parte din moșie, dar a lăsat deschisă întrebarea cât de mult din averea personală a lui Hitler fusese pierdută pentru totdeauna, diluată în rețele bancare, colecții private sau ascunsă în paradisuri sigure niciodată descoperite. Moștenirea ascunsă, misterele bogăției lui Hitler. În ciuda eforturilor exhaustive ale puterilor aliate în timpul primului deceniu al perioadei postbelice, o parte considerabilă din averea lui Adolf Hitler nu a fost niciodată localizată. Inventarele aliate, meticuloase în consemnarea descoperirilor, documentau și ele riguros absentele. Listele naziste recuperate au menționat lucrări specifice care nu au apărut niciodată pe siturile descoperite. Mărturiile oficialilor capturați se refereau la operațiuni de transfer a căror destinație finală a rămas necunoscută, lăsând o hartă fragmentară a mișcărilor urgente efectuate în ultimele săptămâni de conflict. Printre operele de artă dispărute se numărau picturi documentate fotografic în catalogele naziste, dar niciodată recuperate de forțele de ocupație. Lucrări atribuite lui Caravaggio, menționate în corespondența dintre agenții lui Hitler, nu se aflau în niciun depozit major. Mai multe picturi Vermeer, identificate pe listele franceze de confiscare, nu au apărut nici la Altaussee sau la alte depozite. Maestrii flamanzi din secolele al XV-lea și al XVI-lea, inventariați în timpul rechizițiilor în Belgia și țările de jos, au rămas fără urmă după 1945. Amploarea acestor dispariții a devenit evidentă atunci când specialiștii au comparat inventarele germane ale proprietăților confiscate cu catalogele de recuperare ale aliaților. Discrepanța sugera că între 1.500 de piese de evacuare și valoarea finală a muzeului erau de 1500 de pierderi sau, în perioada imediat următoare, prăbușirii regimului. Aurul lipsa a constituit un mister și mai mare din punct de vedere economic. Reichsbank a ținut evidențe detaliate ale rezervelor sale până la începutul anului 1945. Comparațiile ulterioare între aceste înregistrări și sumele recuperate de aliați de la Merkers și alte depozite au scos la iveală discrepanțe substanțiale. Estimările conservatoare au plasat cantitatea de aur care nu se află în niciun depozit cunoscut între 100 și 200 de tone. Mărturiile oficialilor interogați de la Reichsbank au menționat anumite convoi care părăseau Berlinul spre Bavaria și Austria în martie 1945.
Unele dintre aceste transporturi au fost interceptate de forțele americane, dar altele pur și simplu au dispărut. Șoferii militari încadrați în aceste operațiuni au primit ordine sigilate să deschidă doar în locații desemnate, iar mulți au fost uciși în luptele finale sau au dispărut în confuzia predării, eliminând lanțul de custodie. Conturile bancare elvețiene au constituit a treia categorie de active de nerecunoscut. Din 1933, Elveția a servit drept canal pentru operațiunile financiare ale regimului nazist, profitând de secretul bancar și de neutralitatea politică. În timpul războiului, aceste practici s-au intensificat, în special începând cu 1943, pe măsură ce situația militară germană a început să se deterioreze. Investigațiile americane efectuate în 1946 au concluzionat că o parte semnificativă din rezervele de aur ale Reichului au fost transferate către bănci elvețiene. Cu toate acestea, sumele exacte nu au fost niciodată dezvăluite din cauza protecțiilor legale din cadrul sistemului financiar elvețian. Dosarele bancare au rămas sigilate decenii, iar când au fost supuse în sfârșit controlului internațional în anii 1990, multe înregistrări din timpul războiului fuseseră distruse conform procedurilor administrative de rutină. Unii istorici au susținut că Hitler a menținut conturi personale indirecte gestionate de intermediari precum Martin Bormann sau Max Amann. Aceste conturi ar fi funcționat sub nume corporative sau pseudonime personale, ceea ce a complicat foarte mult identificarea lor ulterioară. Absența completă a înregistrărilor, cuplată cu distrugerea deliberată a documentației în ultimele zile ale Reichului, a împiedicat un inventar definitiv al activelor băncilor elvețiene legate de cercul apropiat al liderului național-socialist. Acest vid documentar a alimentat ipoteze persistente despre transferurile către America de Sud, în special Argentina, Paraguay și Brazilia. De la sfârșitul anilor 1940, serviciile de informații aliate au primit rapoarte despre mișcări suspecte de aur și valută străină în acele regiuni. Aceste operațiuni au fost legate atât de liderii naziști aflați în fugă, cât și de rețelele de sprijin logistic stabilite în Europa. Argentina, sub președintele Juan Domingo Perón, a devenit un refugiu recunoscut pentru numeroși exilați germani. Rapoartele desecretizate de la agențiile americane din anii 1950 menționau transferuri de fonduri de la băncile elvețiene către conturi din Buenos Aires și Montevideo folosite de colaboratorii de rang înalt ai regimului. Unii cercetători au sugerat că o parte din acest capital provine din rezerve personale create de Hitler în anii de război, deși dovezile documentare directe s-au dovedit greu de găsit. Brazilia și Paraguay au apărut de asemenea în rapoartele postbelice ca destinatarii ai capitalului legat de foști oficiali naziști. Existența documentată a rețelelor de transport maritim și aerian, cunoscute sub denumirea de rute de evacuare, a facilitat atât evadarea persoanelor, cât și transferul bunurilor de valoare. Chile a apărut ocazional în sursele de informații ca destinație pentru lucrări de artă expediate din porturile europene către Pacific, deși nicio investigație nu a dat dovadă materială concludentă. Aceste relatări au găsit un sprijin suplimentar în dispariția lui Martin Bormann în mai 1945. Timp de aproape 3 decenii, a circulat posibilitatea ca acesta să fi scăpat cu documentație financiară și acces la fonduri ascunse. Deși rămășițele atribuite lui Bormann au fost identificate la Berlin în 1972, o perioadă prelungită de incertitudine a permis dezvoltarea unor narațiuni despre rețele financiare clandestine cu anvergură sud-americană. Căutarea comorilor ascunse a continuat 10 de ani după închiderea oficială a investigațiilor aliaților. Căutătorii de comori privați, pasionații de arheologie și specialiștii în istoria militară au străbătut pădurile din Austria și Bavaria, s-au scufundat în lacuri alpine și au explorat sisteme de tuneluri abandonate. Eforturile lor au condus la descoperiri ocazionale, cutii metalice care conțin monede, documente deteriorate și bunuri personale ale oficialilor naziști.
Cu toate acestea, nicio descoperire nu a atins amploarea milioanelor dispărute din averea personală a lui Hitler sau a tonelor de aur nerecuperate. Lacurile Toplitzsee și Grundlsee din Austria au fost căutate sistematic pe baza mărturiilor care susțin că unitățile SS au aruncat lăzi în apele lor în aprilie 1945. Expedițiile de scufundări organizate în anii 1960 și 1970 au recuperat documente falsificate, tipărirea plăcilor pentru bancnote contrafăcute și arme de calibru mic. Niciuna dintre aceste căutări nu a dat aur, artă sau documente financiare de valoare substanțială. În mod similar, minele abandonate din Alpii austrieci și bavarezi au fost explorate pe larg. Unii au dat semne de ocupare temporară în ultimele luni ale războiului: instalații electrice improvizate, depozite transformate și resturi de ambalaje. Cu toate acestea, aceste locuri au fost golite înainte de sosirea echipelor aliate, ceea ce sugerează că orice materiale valoroase au fost îndepărtate în primele săptămâni după capitularea germană. Cel mai tangibil aspect al moștenirii financiare a lui Hitler a rămas Lupta mea sub control bavarez din 1948. Publicarea comercială a lucrărilor a rămas interzisă timp de 70 de ani. Redevențele reziduale din edițiile anterioare au fost canalizate în programe de asistență socială, în timp ce Bavaria a menținut o politică strictă împotriva oricărei exploatări comerciale a textului. Situația s-a schimbat radical la 1 ianuarie 2016, când dreptul de autor a expirat conform legislației germane. Institutul de Istorie Contemporană din München a publicat o ediție critică cuprinzătoare adnotată, menită să contextualizeze cartea mai degrabă ca un document istoric decât ca literatură de propagandă politică. Cererea inițială a depășit așteptările editoriale și a necesitat mai multe retipăriri în timpul primului an de disponibilitate. Veniturile generate de această ediție critică au fost destinate institutului însuși și programelor de cercetare istorică, menținându-se totodată premisa evitării oricărui profit privat derivat din lucrare. În alte țări fără restricții legale specifice, edițiile comerciale neadnotate au continuat să circule, generând profituri pentru editorii privați fără nicio legătură cu potențialii moștenitori germani sau cu statul bavarez. Pretențiile familiei cu privire la părți din moștenire au apărut sporadic de-a lungul deceniilor. Paula Hitler, sora dictatorului, a inițiat proceduri în anii 1950 care au dus la recunoașterea parțială a drepturilor de moștenire, deși a murit în 1960 fără a primi vreo prestație substanțială. Leo Raubal, nepotul lui Hitler, și-a menținut pretențiile de-a lungul anilor 1960 și 1970, pretinzând drepturi de lupta mea redevențe generate înainte de 1936. Aceste dispute s-au împletit cu întrebări morale cu privire la legitimitatea de a beneficia de moștenirea național-socialistă. Propunerile istoricilor, precum Werner Masser, de a aloca drepturi de autor controversate organizațiilor care asistă victimele Holocaustului, au fost respinse de familii care au cerut control direct asupra distribuirii acestora. În acest context, s-a remarcat François Genoud, un avocat elvețian cu legături internaționale complexe. A reușit să se poziționeze ca intermediar în litigiile privind drepturile de autor. Genoud a susținut că a dobândit drepturile direct de la Paula Hitler, deși circumstanțele tranzacției au rămas controversate din punct de vedere juridic. Controlul său asupra manuscriselor nepublicate ale lui Hitler, inclusiv o a doua carte din anii 1920, i-a permis să genereze venituri considerabile până la moartea sa în 1996. Soarta drepturilor gestionate de Genoud după moartea sa rămâne incertă, asigurând că această parte a moștenirii financiare a lui Hitler continuă să ridice întrebări și potențiale profituri pentru părțile neidentificate decenii după încheierea războiului. Dezvăluirile ocazionale au păstrat viu interesul pentru bunurile pierdute. În 2019,
muncitorii din construcții din Polonia au găsit echipamente feroviare germane din timpul războiului care au rămas ascunse de mai bine de 70 de ani. Deși investigațiile ulterioare au arătat că conținutul său este mai puțin spectaculos decât se aștepta, evenimentul a servit drept reamintire că descoperiri semnificative rămân posibile. Între timp, licitațiile internaționale prezintă în mod regulat obiecte personale atribuite lui Hitler, globuri de birou, vehicule de flotă și piese de protocol. Un glob a adus peste $100.000, un telefon atribuit anturajului său imediat a ajuns la $229.000, iar pistoalele ceremoniale au fost achiziționate pentru milioane de oameni pe piețele private. Aceste obiecte, fragmente împrăștiate de moștenire materială, au fost transformate în mărfuri care au generat profit pentru intermediari și colecționari, fără a rezolva întrebări fundamentale despre averea dispărută. Întrebarea centrală despre soarta milioanelor acumulate de Hitler rămâne deschisă după aproape 8 decenii. O parte a fost recuperată și redistribuită de puterile aliate. Altele s-au dizolvat în haosul post-belic, au fost jefuite, distruse sau pierdute ireversibil. O a treia categorie, compusă din active niciodată localizate, continuă să alimenteze ipotezele despre conturile bancare latente, depozitele ascunse și transferurile internaționale care ar putea apărea în orice moment. Moștenirea financiară a lui Hitler a devenit un puzzle istoric caracterizat de mai multe întrebări decât certitudini, mai multe ipoteze decât confirmări și mai multe mistere decât rezoluții. Averea, care a reprezentat cândva puterea asupra unor regiuni vaste ale Europei, a fost transformată într-o constelație de dovezi parțiale, mărturii contradictorii și posibilități deschise permanent, în timp ce noi indicii, descoperiri întâmplătoare sau descoperiri documentare ar putea reordona harta în capitolele următoare.